Ăsta intră bine. O, mă, stai mai bine mâna. Hai mă, bagă! Bagă-mă piciorul! Bagă-mă piciorul! Ține-te de vară, mai bine! Ține-te bine! Păi bagă-mă mai puțin! Băi, George, nu! Stai, mă, acum, stai! George, nu, George! Mai mult, mă, George! Ridică-l, mă! Băi! Gata, lăsați-l, bă! Hai! Ridică-l, că prinde drumul! Dă-i drumul, băi! Băi, nu! Gata, țap! Băi, nu! Lasă-l, țap, gata! Gata, mă doare! Mă doare, bă, gata, mă doare! Hai fost craca! Hai fost! Pune piciorul pe pământ! Băi, mă doare piciorul, gata! Ridică-mă acum! Lasă-mă, lasă! Stai, mă, lasă! Lasă să dai la Lasă-te-ți global! Nu mai pot, lasă-mă! Nu mai pot! Nu mai pot, mă doare piciorul! Nu! Au, piciorul se mură, țap, nu! Țap, nu! Țap, nu! Țap! Lăsați-l sus, bă! Țap, nu! Lasă-l, bă! Țap, dă drumul! Au! Dă-mă drumul! A dat și cu creata! Dă-mă drumul! Lasă-l, sigur! Băi, au! Lasă-l, bă! Dă-mă drumul! Lasă-l, bă, să scape el! Băi, și nu Vlad! Lasă-l să scape el! Băi, tu știi când ai chinuit cu Vlad, bă? Bă, stai imediat la Bă, hai să mă păcioacă! Modianu, Modianu! Au! Mamă, bă! Bă! Au! Bă! Mamă! Au! Bă! Au! Dar dracu să plăcăi, nu pe mă doar direct în pula mea! Bă! Nu, dar lasă-mă să mă fac! Bă, dai în pula asta pe aici! Au! Dă-mă drumul! Nu, dar dă drumul că nu mai pot! Gata, mă, deci gata, să poate asta! Mă, dă-o, L-ai dus la scuzurătoare, mă?